Salutare, noi sunt Biho de la Biho Gaming și astăzi filmăm încă o dată pe serverul lui Biho. L-am lăsat pornit în timp ce filmam și Răzi și-a făcut el o minat pe aici ca nebunul, iau. Mi-a făcut și mie niște 16 diamond, iteme, lume. are 16 diamond, sempre zic că eu la cu hack, că Nu le-am luat toți cu îmi spunea, nimica. eu am găsit. Nu am luat nimica. Totul se găsește într-o peșteră. Uite, ți-am făcut Shit, două bitch. târnăcoape și un... Uite-te, mă, la el, că e full iron. Au, nu mă înțepa cu undița. Dar nu te-am... De ce nu merge? Nu știu. Ia, te doare? Au. Da. Cum ai durerea? Stai. Vine aici. Mamă, dar cât ai plantat aici. Ia. Uite cum e. Așa. Mai dureros? Da, Sau da, așa? da. Așa, din coace, prima versiune. Sau așa? Au, lasă. Stai să Stop. te înveiesc în cap. Nu. Bine, Stop. hai. Stai că vreau să mai enchantez. Enchantez o armă. E schelete de Au. popom. E schelete de popom. Ajută-mă. Nici nu-i niciun schelet, dar mă rog. Pe bune, Raul. Troll. Încetează și dă-mi armură. Ce armură, nici n-am găsit și o strâns itemele. Da-o. Și un lapis. Mersi. Să sparg casca. Ce să fac armură de diamond. Ai atâta diamond. Am câteva, dar n-am toate. Niciun caz. Hai zis că parcă ai făcut niște mâncare. Poți să mănânc? Da. Stai că am el la mine din inventar. Da, am aici. Dar cred că mi-ai gentez și eu ca tine. Armura. Ok. Ia, cât ai? Păi, unde tot ai renu? Aici. L-am pus eu la prăjit. Poftim. Mamă, dar ce ai făcut tu? Mersi. Și Am mai ce aș... am și la mine. Stai că am eu o cască, dacă vrei. Pe goală. Mersi. Cuplă. Să nu mai... Vezi că mai în dreapta, în stânga de tine. Dar știi, nu pot să iau, că am multe tâmpenii aici. Nu știu ce să arăt. Mă duc să fac o groapă cu lavă. Las că aia o fac eu. Poftim găleata și du-te. Puneți în chest, măi, copil. Am văzut, Dar nu în asta, am că ăsta e văzut meu. la americani o schemă faină, stai. Uite. Unde-i lava? Avem aici lângă, parcă, sau ai stupat-o? Nu, n-am astupat. Hai, mă. Unde-i? Arată-mi. Mergi tot în față. Așa. Aici ne-am apucat și noi de portal, dar am uitat să-l facem. Așa. Asta e ca tu să nu cazi în groapa cu lava, hai să arăt. Ia. Bă, ce-a crescut pomul ăsta. Știu, uite ce e aici. Ne-ar trebui 100. Unde să facem? Aici, lângă pat. Da. Hai să facem aici, între chesturi. E bun. Uite, pui asta aici. Mhm. Și deasupra asta trebuie iron. Așa. Uite aici. Stai. Uite aici. Oh. Stai, probă. The fuck? Dă-te un pic. A intrat. Na, vezi, trebuie să te chinui un pic. Dă-te, mă! Și iar a venit. Au. Trebuie să stai Dar deasupra. dă-te, mă, un pic. Ok. Așa? Da. Așa. Na, e bine acum că nu mai cazi în ea. Ia! Fa, Doamne, dă-i minte, Doamne, dă-i minte. Că sănătos să-i.
Dacă mai aveam... Oh, dar am avut 3 arcuri la mine. Păi, vezi cum ai în chest două. În ce? Oh, mie mi le-ai făcut. Dar cui crezi? Oh, mersi. Copla. Poți să le combin. Da. Dar trebuie să uiți cum se face... cum se cheamă? Mă rog, știi ce vreau să zic, nu? Da, numai că nu poți să combini o carte între... La Anvil, nu poți să combini între ele. Cu o carte. Știu. Păi de ce e porcul ăsta? Nu înțeleg. Envy. Book. Uite aici. Mamă! Nu cred că ne ajunge iron. Cât iron ne trebuie? Păi ne trebuie 3 blocuri. Dar am Și făcut 4 unul deja, copile. Ce? O porcăriuță de asta, ce vrei? Envil? Da, mă, la cât am minat eu ca descrieratul, ia Ah, uite. nu mai eram cum de mai avem iron. Că aveam vreun stan aproape în chest. Mamă, mersi. Cuple. Numai 4 costă Ce? să le combin. Ia, Da? cât îți ia, stai. Au, 3 vieți și jumate. Mersi. Cuple. Stai, mi sortez și un pic aici. Eu am pe el indestructibil 2, putere 2, izbitură 1. Ia uite ce sabie mi-a făcut. Izbitoră 1. Uite ce sabie am. Du-te. Deci tu știi cât... Critică. Mamă, ce punch are nebunul. Scuze. Deci hai să-ți arăt ce fain am făcut. Mă Deci, duc la mina, nu mai stau. nu l-am minat, tași cu minatul ăla că nu faci nimic. Stai să-ți arăt eu ceva, o modalitate mai cool. Doamne, asta te-ai făcut secret deja. Re, ciudată. Ia, nu spune că ai făcut XP farc acum. Am făcut. Uită-mă ăsta cât e de lucrător. Au! Și în viața reală, când ne jucăm fotbal, îmi spune că nu vrea că îmi doare spatele. Așa, și tot timpul trebuie să închizi aici ușița ca să meargă mai repede. Deci pui un cup de lemn pe aici. Da, hai pune. Na, pune tu că eu am plecat. Tai. Și spor la lucru. Vezi că e o scară acolo. Și cum? A, o spar, nu? Păi logic. Au, Așa. Dă-mă, Vezi? țăranul. Dă-mă, țăranul. Așa? Stai că vin și eu înapoi la tine. Stai acum un pic. Facem pe rând. Ies eu de aici cu level 30 și poate bași tu. Nu, Tu dar stai nu acolo, vreau. nu poți. Eu vreau doar să te ajut un pic cu păianjenii, dar nu iau niciun punct. Dar de Hai. ce nu vine? Păi trebuie să dureze un pic. Nu sparge, mă, ce faci? Nu, aici mă uitam. Vezi, pune un bloc aici dacă ai, că contează și foarte mare întuneric. Uite-l pe domnul. Dar ce? Nu știu dacă nu s-a pus vreun level. Nu te mă dici. Dar nu, n-am luat niciunul. Tu ai sabei de diamond cu flame punch și astea? Da, mă. Dă-mă, țăranul. Durează, Raul. Mai dai câte una așa, că așa se spawnează mai repede. Așa. Bă, dar greu. Nu mai Da. bine să mă asta și ne întoarcem după aia? Ba da. Hai. Și astupăm la loc. Du-te, stai că-ți dau boost. Au. Dă și mie un pic cu boost cu undis. Dă un arc. Dă-mi cu un arc. Boost, dă un arc. Nu mai însăgezi. Poftim. Ce mi-ai dat? Hmm? Ce mi-ai dat, mă? Uite aici. Mamă. Poftim. Bă! Au. S-a spawnat Vezi, mă, sus, Stai, mă, urcă-te. că s-a spawnat. Dai-te pe la mine când ești gata. Și am Dar acum împerecat. când plecăm se spawnează tot mai mulți. Da, Las știu. că lăsăm asta, camera asta să fie plină când întoarcem. Nu știu dacă se pune mai mult, dar mă rog. Ia zi, acum este. Ui, băcuțe. Gata, ne-am făcut multe băcuțe. Da, știu.
Ia, l-am făcut la mine, da, bismillah. Uai, cum a Am eu. crescut, parcă din pământ a crescut ăsta. Uite încolo. Unde? Mamă, cât... Du-te. Gata. Poți să mai facem portalul către Nether, vrei? Da, mă, stai cam 4 în chest de Ai ăla. 4? Da. Păi imediat îl terminăm, eu îl inaugurez, bine? Ok. Mai trebuie una, Am un flint. cred că 2. Am și eu, am avut și eu flint la mine. Așa, stai. Așa, unde l-am pus? Uite aici, 4. Tipă. Da, la ID. Ia de aici și flintul și aia. Poftim, vezi că e în spatele tău. Vezi că tu l-ai luat. Ba nu, eu l-am luat. Poftim și flintul. Mersi. Hai aici. Tu! Dar de ce nu facem mai aproape de casă? Hai să facem aproape de casă. Lasă-l că-i Hai, mult. spare și taci. Ah. Hai, comentează abonații că l-am pus în mijlocul pustietății. Păi dacă era mai aproape. Ai arc enchantat, ai de la enchantat bun. Păi știi că nu aveam târnăcop de diamond și atunci am pus apă, lavă, apă, lavă. Ah, da. Cum te-am învățat eu? Șmecher. Mă? Oh! Nu o spart ăsta. Na, mă, ți-ai dat viața pe nimic aproape. Mi-a scăzut doar o jumătate de viață. Nu cred că vreo 4. Vrei să-mi enchantez eu? Oh, ok. Cu patima jocului ajung mai repede. Uite-te! Doamne, ai minte. Salutare! Doamne, uite! Dă-te pă. Las că imediat ajung acasă. Trebuie să ne luăm și să ne facem fabrica de legi ca să ne facem Poțiuni. poțiuni. Deci venea ăsta, ne jucam noi mai de mult, când era mai Vezi că întâi trebuie să ne închinăm ca să nimerim direct pe un... Stai, uite aici, uite aici, uite aici, uite aici, uite aici, stai. L-am găsit eu pe domnul din pădure. Pe Pe Tișca. nenea? Da. Am văzut-o pe frumoasă din pădurea dormită. Oh, un s-a dus. Na, că s-a dus. Hai, Da. pune odată. Hop, hop, Așa, doare. hop. Unde au plecat? Habar n-am. Uite-l Poftim. acolo, uite-l acolo, stai că... Dar nu pot să nimeresc arcul, știi că ăștia nu se lasă nimeriți. Da, știu. L-am Așa. omorât. Chiar? Da, și... Nu eu repar asta. Nici eu. Lasă așa. Mamă, dar câtă îi trebuie să o repar. Dar uite mă, vin 2, parcă îi trimite Herobrine, nu-i câte 2, vezi? 2, de aia, 2, de aia, alții. Așa, perfect. Și un creeper. 2. Oh. Am Nu, un creeper în spate. Ce? Un nene. Wow! Da! Oh. Oh! Iron! Țigănie! Mă, sărăcie, eu, tu ești aproape cu diamond și tu mai ai iron. Oricum ne trebuie pentru șină. Hai da, bagă. Hai, bagă și tu aici, nu spune mai. Eu nu am dirt. Noi? Bun, las că rezolvăm, vine aici. Nu. Ba, uite, fix aici, hai. Dăm flintul. Hai că imediat terminăm la căsătorie. Îmi dai flintul și după aia fac. Nu. Fără flint, nu. Nu, că vrei să le dai foc. Nu. Ba, fix asta faci, că te știu. Ba, spui că nu mai am. Așa. Hai, mă, măcar un pic aici deasupra. Bine. Că nu nici eu la stop, numai deasupra. Dacă aș pune la stop, găurile mi-ar lua 3 zile. Uga. Uga, critică. Uga. Bă, îți strici tot flintul. Și dai Uga. foc la fermă, fă. Uga. Uga. Nu mai da, că mor. Ok.
Poftim o cărniță Am. și un culiță. Uga! Tu nu mai vine aici așa. Uga! Oh-oh! Ah! Uga! Oh. Aș să vă arăt mai bine skin. Da. Da, skin-ul ăla. Pe un 8 se pare că nu mi se vede, nici mie nici durează skin-ul. Uga! Dar ce? Ai grijă! Oh! Da, Dumnezeu să-ți dea foc. Da, ia foc. Ce? Ah! Creeper! Mai un pic, Ane, ne mai trebuie un pic de verde. Na! Nu, uga-ul meu! Ți-a S-a stins uga-ul meu! Oh, și vin vreo 3 zombalei după mine. Uga! Deci mai trebuie câțiva dărți. Bă! Na! Vezi că strici tot flintul. Ajutor! Hai aici. Uite, ești cu ei. Oh! Ăsta e corupt. Knockout! Amândoi am dat. Na, Dar hai, ne să culcăm mergem să pe treacă cal. ploaia. Oh, nu mi son. Mie bine. Hai. Eu vreau bere. Auzi, bățâcă. Nu mă, aici. Ce? Unde? Stai că vin acum. Ah! Ia uite, de unde ți-ai Bere. făcut o sticlă, fă? Am găsit 3 glase. Ia dă și mie o bere. Stai să o umplu, că nu se dă așa ca la barman. Mamă, ce critică ți-am Așa. dat. Uite ce cu recoltat. Na, ia și tu. Unde mi-ai pus? Ah. Hec! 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 Hec. Hec! Hec! Eu m-am pus la pescuit. Hec! Pește de beție. Uite, stă un zombălău acolo, se uită la mine. Ceau, mă, domnul zombie. Nu. Deci nu puteți fi... Așa, bravo, dă-i boost. Ah, nu. Uga! Uga! Puh, Ce du-te! prost e ăla. Îți mai este somn, că se face zi. Hai, ne culcăm. Să treacă ploaia. Ai. Au! Hai și lasă-mi în pace. Aia milene să intru. Hai, mă. Așa era mai simplu. Hai. Gata. Hai. Mai vreau un pic de bere. Bă, pe bune, hai că se face zi. Vai, e enervant, ești câteodată. Sper că s-a dus ploaia. Nu? Da. Da. Hai să-l facem aici portalul. Hai da. Oh, Raul, dușmanul nostru. Stai să mănânc. This is Sparta! Sparta! Că tot Sparta! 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 Au! Sparta! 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 N-a că a murit un spartan. Să-i dăm foc. Sparta! This Au, is au. Sparta! Au! This is Sparta! Sparta. Sparta! Sparta! Ei! Aaaa, Sparta! Ăla foc Sparta. Sparta! Nu! La mustață, Răzvan. Da, bun, hai, fă Unde-a portal. zburat ăsta? S-a dus, hai. Știi, băi, ce profa de română la Rareș? Răzvan. Chiar? Da, îl încurcă. Fud. Stai că mor. Am murit. Na, hai, da odată, faci portalul ăla. Portal trebuie să facem, știu ce mai Da. aici. Trebuie să mă arăt frumos, Răzvane. Unde să-l Trebuie pun? să găsim unde să facem. În spatele casei, uite aici. Pe loc avem. Pune. Mă, care au avut tupeu, naiba să le. Da, stai să-ți dă una. Du-te, mă, de aici. Unde am dat-o? Naiba să le. Unde am dat? Mersi pentru săgeată. Stai, Hai, Da. bate. stai, câte bun. M-am deja era inventarul full. 2, 3, 4,
1, 2, 3, 4. Bă, ce bine era un flint. Da aici flintul. Da, nu ai unul. Am numai flint, fără stil. Da. Bă, uite că l-am. Da, Ia aici. l-am luat înapoi. Hai, pentru inaugurarea acestui portal. Hai să sfințim. Dumnezeu să dea sănătate și să avem noroc într-o piramidă de porcării. Da. Gata. Hai, Doamne trei, doi, unu, miluiește. și eu mă bag primul. Și eu. Puh. Ah. Ia. Pe mine nu mă duce. Nici pe mine. Pus, porc. Ba, uite. Am băgat. Și pe mine. N-am să de nimica. Știu. Ce portarul lui pește. Portal. Oh! Uite. Da, bă, că ne ducem înapoi, fugi. Mm? Wow, ce fain. Dar n-am nimerit de piramidă. Pula, am sfințit prost. Am băgat mea și piciorul. Poate ai băgat. Hai pe aici, uite, aici, quarț, hai să luăm quarț. Da, l-am Trebuie să arunc niște tâmpeni aici. Un domn pigmen. Tu te încălă. Neața, domn pigmen. Neața, domn pigmen. Dă-te încolo. Dă-te încolo. Dă-te încolo. Dă-te încolo. Dă-te încolo. Așa, așa. Dați la mine nugget-ul. Așa, perfect. Cam greu o să fie să explorăm cu picioare. Pentru că ne deplasăm foarte greu. Ce repede sparge. Parcă e hecuit. Pe părințele ai hecuit. Era să iau foc. E un pic de lag aici. Dă-l încolo. Adică a fost mai... Mamă, ce level face aici. Oho. Glowstone. Vreau să încercez și eu termicopul. Ce? Vreau la IT s-a înnecat în lavă. Inteligent. Taci, că tu mai ai ca mine. Așa. Încercez termicopul cu ce-o fi. Hai. 2, 3. Eficiență, un breaking. Eficiență cât? Eficiență 4. E bun. Îmi trebuie 40, eu n-am. Dă-i ăsta. Am un breaking 2, fortune 1 și eficienții 2. Destul de bun, nu? Eu cred că eu am pe ăsta eficiență 2, indestructibil 2 și noroc 1. Noroc 1 dublează. Stai. Dacă găsești un diamond, iei 2. Da, mă. Eu am fortune, ăsta e fain, spargi ca nebun. Armata de pigmeni. Hai că mi este o femeie. Stai să-mi enchantez și eu asta. Stai că mi enchantez și sabia mea. Taci, mă. Vezi că mor, tăpă. Da, tăpă, mâine. Du-vă încolo. Hai, de pigmen pe mine. Knockback. Ce points. Nu, bine of Atropos. Nu-i corect. XP gratis. De unde? De la pigmen. E omorât? Dacă trebuie să mă bag în net. Ce e? Aplicarea care am aruncat eu. Mai o haită. Uite ce mă blestem ăștia. Că mai vin. Știi că o să mor dacă nu dai TP. Stai că mă bag acum în portal. Gata, am băgat. Stai, apași. TP. Uite mici. Așa, Ia uite-te la mine cum sparg. Eu fortune. Voi sparge ca și cu game mode. Vezi? Nu sparge. Mai știi tu cum să ajungem noi acasă? Bara kill. Da.
Te-ai gândit mult? Oh, ca nebună spar pe aici. Ca o miezure spar. Fai. Mă enervează ăștia de fac așa. Bună, domn Pigman. Ce vreți, mă? Ăștia nu te atacă, văd că. Eu, doar dacă le lovești unul dintre ei. Păi am lovit, am și omorât. Sare toată șatră. Hai să vezi asta. Păi, taci odată. Eu? Nu tu ăștia. Ah, te enervează, spune tu. Da. Oa, am găsit ăla, știi, nisip de suflete. Ah. Oa, dar îmi trebuie lopată. Bă, acum te iei de mine, mă, fraiere. Nu mă, că te bagi cu ochii închiși. Mamă, nu să-l prind în combo. Du-te, mă, și tu, vii și tu la scandal, ia. Hai. Hai să vedem care e mai tare, vezi să vedem? Da, tu, hai. Ia, și tu vrei, hai. Am pentru toți. Și tu, hai și tu. Na. Mai bine că am ajuns acasă. Dar nu poate să găsească omul un palat. Oh. Ce? Lavă! Ia, vine! Tu știi ce repede se extinde lava, Nether? Ia zi-mi că e adevărat ce spui tu. De ce nu merge? Ce? Să pui apă? Nu, Ce? de ce nu merge să faci cu asta? Ah, știu, nu poți să le combini cu... De ce? Bun, nu știu, e un defect. Cibo. De cât timp filmăm? Nu știu. Stai care este. Lasă. Haide. Suti. Stai că filmăm cam de aproape jumătate de oră. Să încheiem imediat filmarea. Iar vine Haita după tine. Ce? Oh. Ah! Sper că ver. Marș de aici. Dar mă enervează că eu dacă stau prea aproape de webcam nu mă vede. Trebuie să stau cam tot timpul așa. Tot de încolo. Unde? Dar mă simt mai bine la spate dacă stau așa. Cred că vreau să stau. Trebuie să mă obișnuiesc. Hop. Ai Deci, făcut podul ăsta aici. da, eu l-am făcut. Vezi că merge înapoi și nu am găsit palate încolo. Na, că vine iar șatra după mine. Uai, am găsit glowstone. Șatra de țigani. Am că am găsit glowstone. Hopa, Vino critic. tu, mai ai ăla, care făcea glowstone. Ce? Silk touch-ul. A, nu.
S-a dus Ce naibii. uscat? Da. Păi de Iron. Ăla nu ținea nici 2 secunde. No ce Dumnezeu aveți mă cu mine? Frate. Na, că sunt căutat de legea Da, e pigmeni. bine acum. Ce? Uite că e uscat. Of. Hm? Mic. Hai să încheiem filmarea, că sunt moartă. Adio, lume. Hai, ciao. Bun, lume, cam atât cu acest episod. Eu am fost Biho, de la Biho Gaming și ne revedem data viitoare. Pa, pa! Au.